Bună ziua! În primul rând doresc să mulțumesc organizatorilor evenimentului de astăzi că ne-au ales pe noi, Online Video Network sau OVN, ca producători ai VCRS 2020 și că sunt prezenți astăzi aici în studioul OVN din Casa Presei Libere. Eu sunt Narcis Coste și reprezint Online Video Network, companie înființată în urmă cu aproximativ 10 ani, atunci când transmisiunile live încă nu erau mainstream, când cuvântul influencer încă nu era inventat, pentru că nu existau platforme social media care să suporte tehnologia de live streaming. Și nu suntem dinozauri, ci OVN astăzi este o companie care produce și distribuie conținut video pentru web și televiziuni. Din 2016 am început și amenajarea studiului propriu din incinta Casei Presei din București, locul din care transmitem chiar în acest moment. Nu vă ascund faptul că am puține emoții, pentru că este pentru prima dată când particip în calitate de speaker la un eveniment. Cu siguranță m-aș fi simțit mult mai liber și confortabil în camera tehnică la butoane, dar pe de-o parte m-am simțit onorat de invitația de a mă alătura vorbitorilor de astăzi, iar pe de altă parte mi s-a părut important să exprim, dincolo de statisticile pe care le-am urmărit în deschiderea acestui eveniment, perspectiva noastră a celor care lucrăm de mulți ani în acest domeniu al producției video asupra oportunităților și provocărilor pe care le oferă momentul actual. Tehnologia a evoluat mult în ultimii ani. Astăzi, oricine poate să facă o transmisiune live. Există canale de comunicare online accesibile tuturor, ai nevoie doar de un telefon mobil. Și aș vrea să vă dau un scurt exemplu de așa nu. Și jarez, băi, începem! Înoată căluțul! Înoată căluțul! Înoată căluțul, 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 tată, căluțul! Un alt exemplu de care cu toții ne-am lovit vine din rândul companiilor care se manifestă prin tendința de a utiliza în exces Zoom-ul, de a face conferințe sau discuții cu mulți speakeri care parcă se întâlnesc la o cafea, cu moderatori fără experiență, iar efectul este pe măsura investiției, minimalist. Vă voi prezenta astăzi câteva exemple care reprezintă un mix perfect ale celor 5 elemente necesare pentru o transmisiune live de succes din punctul nostru de vedere. Ca și prim exemplu, având în vedere că titlul evenimentului la care ne aflăm, Video Killed the Radio Star, mi se pare firesc să încep cu un post de radio. Radio Zoo este unul dintre partenerii noștri de suflet cu care colaborăm constant de peste 6 ani. Deși este un radio, cei de la Zoo au abordat toate tipurile de comunicare cu publicul lor, de la cea directă prin organizarea de concerte până la cea video, unde au dezvoltat proiecte speciale foarte creative, la implementarea cărora ne-am bucurat să contribuim și noi. Deci aș putea spune că videoul nu a omorât starurile radio, ci doar a determinat evoluția lor. Când este vorba despre creativitate, cei de la Zoo și-au dat seama că videoul este locul lor de joacă. Poate ați auzit despre Orașul Faptelor Bune, acel spațiu special amenajat într-un centru al unui oraș mare, cum ar fi Piața Unirii din Oradea sau Piața Universității din București, în care DJ-ii se mutau pentru o săptămână în perioada sărbătorilor de iarnă pentru a fi mai aproape de public și pentru a strânge sume importante de bani destinate cauzelor umanitare înscrise pe site-ul radiozoo.ro sau chiar în direct pe radio, pe FM. Se țineau atunci și concerte, iar noi am transmis live pe platforme multiple timp de 7 zile, 24 din 24, simultan din interiorul și din exteriorul căsuței, static și din mișcare. Deci primul element din cele 5 este să ai un motiv suficient de bun pentru a justifica transmisiunea. Toți cei de la Zoo au dorit să marcheze încheierea perioadei de concedii și revenirea la grila de toamnă prin amplasarea 10 DJ în 10 mașinuțe pe care aceștia le-au condus către sediul Radio Zoo, fiecare dintre ei fiind în comunicare directă audio și video cu colegii aflați la pupitrul tehnic din studio. Transmisiunea live a inclus și partea de GPS tracking, mașinuțele putut fi urmărite simultan și pe hartă prin intermediul unei aplicații pe care am dezvoltat-o special pentru ei.
DAZN leagă și primul live pe verticală, atât pe Facebook cât și pe Instagram. Asta înseamnă că nu trebuia să întorci telefonul să vezi full screen, toată producția era livrată direct pe verticală 9/16. Iar pe partea de interacțiune, organizarea de competiții de gaming Counter-Strike cu elemente dinamice transmise în timp real pe internet și pe TV. Fiind familiarizați cu live streaming-ul, pandemia le-a dat un impuls celor de la Zoo de a merge mai departe către un nou nivel, revelionul relaxării. De la încheierea perioadei de lockdown, a adus împreună virtual prin live video DJ-ii din studioul Radio Zoo și ascultătorii de acasă. Atunci am înțeles noi că puterea radioului fuzionat cu video streaming poate aduce chestii spectaculoase. Mai mult, am transmis pe platformele social media Radio Zoo interviuri și chiar mini-concerte cu artiști cunoscuți de la ei de acasă, în momentul în care aceștia n-au mai putut susține concerte outdoor din cauza pandemiei. Iar astfel aflăm că al doilea element pentru a avea un live streaming de succes este creativitatea. Pentru că am ajuns în zona de concerte, aș vrea să fac o mică paranteză și să marchez două direcții pentru care noi am pus bazele și pe care sperăm să avem ocazia de a le dezvolta pe viitor. Prima dintre ele este aplicabilă într-un scenariu optimist în care ne vom relua viața anterioară COVID-19, cât mai curând sper, și vom putea filma concerte reale cu public cu tehnologia 360 de grade pe care am achiziționat-o astfel încât spectatorii de acasă să poată trăi o experiență similară a cea unui concert real. Cea de-a doua este o soluție optimă pentru perioada de pandemie, dar nu numai, aceea a concertelor din realitate virtuală. Artiștii prezenți la concert nici măcar nu trebuie să stea uniți unii lângă alții, așa cum se vede din imaginile de la filmare din studioul nostru, iar prin editare cadrul pare captat de la un concert real, cu scenă amenajată, cu lumini și culori ce par reale. Un alt domeniu foarte provocator pentru transmisiune live este cel sportiv, iar partenerul cel mai dornic de inovații în acest domeniu a fost Bucharest Running Club, organizatorul maratonului și semi-maratonului București. Din dorința de a schimba focusul de la subiectele pe care televiziunile și media, în general, le prezentau despre competițiile de alergare stradală, și anume numărul de persoane care leșinau pe traseu și șoferi nemulțumiți de restricțiile de circulație, Bucharest Running Club și-a creat propriul desfășurător de interviuri cu prezentarea cauzelor sociale și de mediu pe care și noi le susținem, pentru care se aleargă, cu persoane publice care adoptă un stil de viață sănătos și vin la alergare, cu acei oameni care fac performanță chiar dacă sunt în scaun cu rotile sau au sindromul Down. În 2015 am început prin amenajarea unui studio mobil în Piața Constituției, cu imagini de la start și finish, cu festivitățile de premiere de la scenă, o transmisiune live de 8 ore pe zi, timp de 2 zile, cât se desfășura un eveniment. În următorul an am captat imagini transmise live din elicopter și din dronă, cu miile de alergători porniți să-și depășească limitele. În fiecare an am îmbunătățit calitatea producției video, iar transmisiunea live de pe motociclete a oferit o imagine completă a competiției. Această soluție am utilizat-o ulterior și pentru competițiile de ciclism, cu trasee de 100 de kilometri, dintre care multe porțiuni nu aveau acces la internet. Pentru că Maratonul București este un eveniment atât de complex, cu ore în șir de interviuri, dar care se desfășoară o singură dată pe an, a apărut o nouă provocare. Aceea de a face interviurile disponibile și mai târziu, în afara live-ului, de a avea o arhivă care să fie disponibilă organizat pe toată durata anului pe site-urile Bucharest Running Club. Așa a luat naștere OVN CDN, Content Delivery Network, o platformă asemănătoare YouTube, dar privată, care ne-a permis ulterior în pandemie, când a apărut cererea, să transmitem evenimente private și să facem conținutul accesibil pentru vizualizările ulterioare.
Platforma care poate acomoda simultan 15.000 de useri, al căror acces se face prin parolă individuală, este susținută de observer din România și din Europa, destinată acum în primul rând companiilor multinaționale care nu își doresc ca informația să fie accesibilă publicului larg, ci doar unui număr limitat de utilizatori. Am inclus și funcția de chat, iar la cerere dezvoltăm pentru clienți și aplicații de telefon personalizate care se conectează la această platformă. Totodată, platforma permite transmisia live pe mai multe pagini sau canale de YouTube simultan. Revenim puțin la Bucharest Marathon, la ultima ediție, în absența evenimentelor fizice, au avut o soluție curajoasă, pot spune, prin conectarea virtuală a alergătorilor prin intermediul aplicației Run Romania. Am urmărit de pe scutere și biciclete alergătorii prin Parcul Herăstrău și prin împrejurimi. I-am conectat virtual pe cei din alte localități din România și din lume prin soluția noastră de teleprezență video. Am realizat chiar interviuri din alergare, astfel încât rezultatul a fost o transmisiune complexă. În concluzie, al treilea element din mixul celor 5 este curajul. Tot din domeniul sportiv este și un alt partener de-al nostru, Federația Română de Fotbal, care pe lângă transmisiunile meciurilor de fotbal și futsal, FRF a ales să realizeze o emisiune săptămânală din studioul OVN cu tot pachetul grafic. Federația a înțeles importanța transmisiilor live, iar în timpul pandemiei, când competițiile au fost suspendate, au organizat varianta virtuală a acestora. Multe dintre competițiile sportive și secvențe din emisiune au fost preluate de către televiziunile de sport din România. Deci al patrulea element este împachetarea grafică a transmisiunilor live. Live streaming-ul nu înseamnă doar o comunicare într-o singură direcție, ci un dialog. Și acest lucru permite ca oamenii din întreaga țară să fie mai aproape decât sunt în realitate. De ce spun asta? Un alt partener cu care am realizat proiecte complexe vine din zona pariurilor sportive. MaxBet deține 10 săli de jocuri în orașele din România, pentru că cei de la MaxBet își doreau ca potențialii câștigători să fie conectați în timpul extragerii, indiferent în care dintre orașe s-ar fi aflat. Am instalat câte un kit de transmisiune audio-video în fiecare locație. În momentul anunțării câștigătorului, sediul central și locația în care se afla câștigătorul deveneau vizibile pe ecranele din întreaga rețea MaxBet din țară. Tocmai am aflat al cincilea element pentru o transmisiune live de succes, o echipă tehnică care poate face față provocării cu cunoștințe solide de video și IT. Ca o concluzie, tendința actuală, accentuată de lipsa evenimentelor fizice din pandemie, este de creștere a interesului pentru studiouri virtuale, indiferent că le asociem cu conferințe, concerte, interviuri, petreceri, fie ele publice sau private. Filmările se fac dintr-un studio real, pe cromă sau de oriunde se află vorbitorul, cum este cazul Paulei Rusu, care și-a continuat emisiunea în perioada de lockdown de acasă. Sperăm totuși că aceste studiouri virtuale vor fi doar complementare evenimentelor și întâlnirilor reale de care ne este tuturor atât de dor. Vreau să vă las cu ideea că pentru a avea o transmisiune live de succes, trebuie să aveți în vedere 5 elemente esențiale. 1. Un motiv suficient de bun pentru a justifica transmisiunea. 2. Creativitate. 3. O împachetare grafică a ceea ce vreți să transmiteți. 4. O echipă tehnică care poate face față provocării. Și nu în ultimul rând 5. Curaj. Vă mulțumesc mult!